și o să scrie Initiating Transfer și o să se teleporteze către Pig 64 și o să luați badge-ul. Salutare tuturor, bine m-am regăsit în un episod. În episodul de astăzi am să jucăm Piggy, deoarece în episodul trecut v-am spus de Keymaster, badge-ul nou de pe Piggy. Și în episodul de astăzi am să luăm. Deci hai să dăm drumul. Pentru început trebuie să mergem să jucăm pe mall cu bot. Și v-aș recomanda să faceți pe un private server cu un prieten, dacă aveți prieteni. Pentru că cu un prieten e mai ușor, că unul poate să facă treaba și unul poate să țină Piggy ocupat. Sunt aici cu Jax Attack Roblox și este canalul lui în descriere, nu uitați să vă abonați și la el, deoarece chiar e greu ceea ce face, încearcă din greu și el, cum încerc și eu, și să dați un subscribe și la el, deoarece merită. După cum v-am spus, e mai ușor dacă cineva ține Piggy ocupat, ceea ce face acum Jax. O să iau plencul. Și acum am să mă duc să folosesc range pe ultima parte, aici. God dang it! Dacă ar rămâne blocat acolo doar. Am să mă duc zi foarte repede. Zi! Dacă aș putea să fac aici un glitch. Nu pot. Bun, Piggy mort. Pentru 20 de secunde. Hai să vin aici să deschid pistolul. Și dacă aș găsi o cheie albastră. O deschis! Mersi, maică, te iubesc, maică. Acolo e și crowbar-ul, ceea ce e foarte bine. Nu. Bum. Trebuie să mă duc acolo. Deci am să vin pe aici ca să deschid. După aia am să mă arunc, am să mă duc jos. Am să iau ultimul ban. Să iau un glonț,
cel puțin unul. Deoarece, după ce iau 2 gloanțe, o să... Aici e un robot care dacă îl activezi și îl împuși după aia, o să-ți dea un chip. Și dacă scapi cu chipul ăla, o să poți la badge-ul, adică o să poți trece la următoarea etapă. GG. Escape. După ce ai făcut aia, trebuie să te duci la chapter 12, land, tot pe bot. Și ceea ce va trebui să faci este, o să vă explic în timpul ceea ce facem. Doar că să vă spun acum, pe început, ce trebuie să faceți. Pe început, trebuie să deschideți ambele uși de la ambele camere. Și cât timp fac aia, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe subscribe și pe clopot ca să fiți la zi cu ceea ce postez. La fel să faceți și la Jax. La fel să faceți și la Jax. Deoarece e un om foarte drăguț și bun la suflet pentru că mă ajută. Hai să mă duc pe oranj. Bum. O să mă... O să mă duc să iau pe... O să iau... glitch key-ul, care, ca să luați un glitch key, trebuie să vă duceți cu o cheie, oricare cheie, la camera verde, unde o să folosiți nu. Care o să se întâmple aia și o să vă dea un glitch key. Și după ce ați făcut aia, o să trebuiască să vă duceți înapoi la camera oranj, unde o să folosiți cheia pe fiecare 4 din pilările astea cu ceva oranj, cercuri roșii, oranj în ele. O să le folosiți și v-aș recomanda să lăsați aici cheia ghiciuită. Deoarece acum va trebui să vă întoarceți înapoi la camera verde. Așa. Și aici, în camera aceasta verde, unde se poate afla și cheia roșie aparent, o să se afle chipul, care, dacă vă duceți înapoi aici, o să vedeți că acum aici o să fie deschis un pod către un computer, aparent. Și dacă o să insertați înăuntru calculatorului chipul, o să deschid acest teleport trap, care, v-ați întrebat, ce fac eu cu un teleport trap? Like, what the fuck? Like, what? Păi, o să luați glitch key-ul, care, dacă l-ați lăsat undeva aproape de aici, sunteți foarte deștepți, și o să-l insertați în teleport trap. Create Initiating Transfer și o să se teleporteze către Pig 64 și o să luați badge-ul, care
Au fost greuți de luat. Cu 2 player. Cum se cheamă în română? Și... Da, am... glitch key. Well... Ok. Teleport to unlock arcade you need 100 de piggy token sau ce fie ăla. 6 exclamări și ceva ce fie alea. Error to unlock subway you need 50 piggy token, 2 exclamări și cu 8 stick sau ce fie ăla. Well. No, nu ce exclamare. Oh, getting out of the house. Hi. What's your name? Steve. Well, bye. Bye bye, Steve. Ce caut aici? Cred că să ne arate la asta. Uite acolo un băț. Și uite încă unul acolo unul. Deci, în caz de vă întrebați cum am făcut rost de această cheie, să vă uitați pe YouTube deoarece am făcut un tutorial. De fapt am făcut două, unul pe contul secundar și unul pe contul principal. Și să vă uitați amândouă pentru că să aveți suflet bun. Ok, doar nu... pot să... Și... Flower stick. Și dați like și subscribe la ambele canale și la ambele videouri. Și... bambusic. Ok. Aici e un stick. Blank stick. Uite aici un stick. E un stick în casă. Dap. Chapstick. Ok. Era un băț acolo care l-am ratat cu totul. Și care e ultimul stick care trebuie să-l iau. Și care stick e ăsta? Leaf stick. Pile of sticks. Ok. Și doar ca să știți, asta este a doua zi de când s-a lansat jocul, deci în caz de nu văd ceva sau fac ceva care nu era descoperit în primul episod, gen în prima zi, să știți că asta e cauza. Mai trebuie să iau o exclamare. Dar ce e asta? Și asta are o exclamare galbenă. Oh, my god, Cactus. Cred că trebuie să-l cumpăr pe toate la un moment dat, nu? Acum. Și asta e zona, nu? Și am deblocat ciu. Am dat pe aici. Și de aici... City! Oh my god, City! Metro! Sau, cred că e metro. Un lacăt. Ok. Mr. P? Mrs. I don't want to chat. Ok, du-te încolo. Nu știu ce trebuie să iau. Trebuie să iau ceva, dar nu știu ce să astea.
Au. Au. Bă, iar plânge. Cum îl aud? Forest wallet. Ok. Deci e Mr. P iar. Cahill's wallet. Ok. Și hai să vedem ce este nou în City. În primul rând am văzut că aici nu este safe place-ul. Probabil pentru că jocul acesta, gen lumea aceasta, are loc înainte de Piggy-ul normal, care îl știm, înainte de infecție. Deci probabil că a fost construit după aia. Dar cu majoritatea chestiilor văd că sunt la fel, deci nu poate să fie așa de mare diferență dintre cele două universe. Asta e una dintre clădiri, la fel cum o știu. Și aici e Larry's Laundromat. Aici era altceva. Well, asta e diferit. Și asta nu era. Nici asta. Clădirea la care te spawnezi. Uite unde mi-a asta. Jason's Wallet. Hai să vedem fiecare cameră. De hotel. Așa de la primul etaj la fel. Albert's Wallet. Well, cam atât a fost. Ba nu. Denver's Wallet. Uite încă un wallet acolo. Ce e acolo? Nu cădea. Încă o clădire. Wallet. Callum's Wallet, ok. Încă un wallet. Anthony's Wallet. Cred că numele astea au ceva de face, nu? Și unde e ultimul wallet atunci? Au. Uite, e fix aici unde e gunoiul în jocul primul. Thief. Ok. Și cred că pot să... ba nu am nevoie de ochi din astea. Well. O să fac doar asta. 4. Nu se pune? Oh my god. De ce nu se pune? Bine, hai o să fac așa. Și am 8. Și pot să mă duc în portalul albastru. Ready up. Mall-ul și arcade-ul din Piggy the Lost Book e asta? Da.
Și aici sunt câteva chestii. Down to clown ticket. Ok. Asta e camera, asta e complet la fel. Ok. Aici e cum era la început când s-a lansat chiar. Chapter 10 modul. Deci nu mă mir. Aici e complet la fel. Pinball ticket. Ok. Bam, încă un ticket. Papușat ticket. Încă un ticket acolo. Oh, haide. Și asta e skibble ticket. Am 4. Cred că restul sunt în arcade, nu? Da, unul e aici. Frogger ticket. Unul e aici în spate. Da. Dance ticket. Aici e ceva? Nu. Aici e ceva. Hero of Guitars ticket. Și mai trebuie să fie un ticket pe aici. Ah. Well. Collector or Hoarder. Pro. De ce Pro? De ce am primit titlul ăla? Well. Aia ar fi ceva. Și ar mai fi ceva să cumpăr toate astea. Flashlight. A light always helps brighten up the shadows. A flashlight may just scare them away. Suitcase. Very fancy. I'm sure you can fool someone and make them think you are an employee for a tech company. Tasty drink. A tasty drink that gives you random jump boost, speed boost, both or neither. Drink wisely. Cine a primit nimic? Ok. Big days. In case you're in a situation in need a specific number, this may be good to have. Ok. Și de acum nu mai va. Well, trebuie să fac ceva. Deci, aș putea folosi asta pentru că e cam întuneric aici în mall. Aici cred că trebuie să deschidem sifonul. M-aș gândi că am văzut niște monete pe hartă care cred că fix aia fac. Doar că înainte să trag de monete, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe. Prima monetă. Flip. Aia habar n-am ce-a făcut. Uite încă o monetă aici. Și dacă nu și mai era o monetă aici. Da. Și ar mai trebui să fie una, cred că. Uite, ultima. Cred că e ultima. Da, e ultima. Enter. Enter code. Spunea că cu numere ceva, nu? Dice. Deci, cred că urmăresc asta, nu? Că totuși duci la save. Și aici strâng. Oh! 1,
Asta e 4. Cred că e 4 numere, nu? 2. 1, 4, 2. Și cu ultimul număr 5. 1, 4, 2, 5. Unu, 4, 2, 5. Un short. Hey you. Yeah, you. I assume I'm the first to tell you this is all fake, aka not real. I know. You do. Well, okay then. But not only that, this is all the test, a simulation if you will. Really? Yeah. And I can help you break out, but you have to follow my instructions. Okay, not really instruction, but I have some knowledge of technology. Okay, amazing. So firstly, you know that crying potato things on Subway? No. Oh, don't get lost until you do. Okay, wow. Am revenit și yes, sweet. So this is working to stop being set. Deci trebuie să ne ducem înapoi. Ce mai pot cumpăra? It still looks pretty nice though. 1, 2, 3, 4, 5. 200, 425, 725, 1125 de bani mai am nevoie. Care trebuie să fac banii pentru că nu mai au, sunt sărac clipit. Și am văzut un loc foarte bun. Nu știu ce fac. Mă fac să merg mai rapid. Era, cred, logica aia, nu? La Subway. Și cu poză, spunea de poză. Și unde era poza anul trecut? Acum 4 ani? Nu mai spunea anul trecut, că nu a fost anul trecut. Sunt mașina asta mov. Wow, stop. Unde-i poza? Unde-i poza? Unde-i poza? Unde-i poza? Că nu văd poza. Nu e nicio poză. Nu spune că e și jocul ăsta. Nu spune și... E și în jocul ăsta, nu? Mrs. B. Mrs. P. Închește poza aia, închește acolo la geam. Stai. Dacă se spune că Piggy durează 30 de ani în viitor, da? Atunci Mrs. P a fost acolo timp de 30 de ani. Ok. Hai să mergem la Mr. P. Potato boat. Gândește-te să plânge așa de tare încât înneci un întreg oraș. Și acum ce trebuie să fac? Mă întorc la el. Că habar n-am ce trebuie să fac. Oh, haide.
Teleport, hai. Și aici. Enter și chat. Next, you need to try to see this often some files. I think. Ok, 5. Ok, ne dăm complet utilizare. Și trebuie să-l fac să se oprească din pens. Cum? Vorbesc cu el? Sau? Cred că. Hai mai întâi să fac astea. Din Subway. Deci sunt 5 din astea. Uite unul. Și am văzut că erau vreo 3 în City normal. Uite, pot să fac așa mai repede. Și acum trebuie să mă duc să vorbesc cu el. Mr. Pito, pitocule, ce face? Dacă și în jocul ăsta zi doar de ea. Nu vrea. Well, ai o problemă. Deci aici. Use. Și ăsta ca să dau. Am luat? Am luat. Perfect. Și acum mă duc înapoi la Mr. P. Perfect, perfect, perfect. A, da, încă. Uite așa. Și Deep Depths. Am pălăria lui. Ok, bun, în sfârșit. Mă gândeam eu. Acum cred că mă duc înapoi la maimuță, nu? La maimuțele șoarece. Mă pune să merg dincolo încolo. Și nu o să-mi spui nimica? Ok, well, da, deci am văzut pe YouTube că trebuie să fie scris acolo că trebuie să te prefaci că ești un employee, un muncitor undeva, ca și acel undeva este aici. Deoarece, după câte știm, aici nu putem merge. Vedeți? Dar, bum. Și aici, ca să intrăm,
avem nevoie de alt cod. Ok, deci ne-am întors pe Piggy, deoarece s-a aflat cum să luăm, cum să facem următorul pas, deci hai să dăm drumul. În primul rând trebuie să dăm pe chapter 8, pe Traitor, ceea ce o să fac chiar acum. Și o să fac ceea ce trebuie să faceți. Și de ce trebuie? Chapter 8, Traitor. Acum nu mai sunt Traitor. Doar că hai să facem asta. Deci ceea ce trebuie să facem este să venim aici. Și aici în jos trebuie să fie un potato. Bun. Și aici, dacă punem, o să ne dea un cod. Ok. Ne-au băgat după atâta timp. Și dacă ne ducem acolo. A, da, hai să luăm și nou item. Deci că e item nou. Da, umbrela. Așa că habar n-am cum trebuie să le luăm. Așa, și dacă luăm așa. Trei, 6, 2. Cum era? Șapte, 6, 1. Operation Employee. Wow, ce e asta? Ok. Aici. Uite aici așa. Și interact. Ce trebuie să fac?
Wow! Nici măcar n-am văzut că trebuie să-l duc acolo. Și aia ce-a făcut? Well, acum trebuie să mai fie alte două puzzle în fiecare lume. Asta din Subway fiind aici. Oh my god. Deci e de aici până acolo. Ok. Bam. Ei, bestial. Vale. Uite. Hai, Mr. P. Mrs. P. E complet la fel. Aici dacă te la de manetă. The fuck? Teleport. Huh? Huh? Deci mă dă de aici. Ok.
Ați uitat. De ce nu-i cameră în primul rând? Oare n-am văzut ceva afară? Stai cu manetele încăs. Aici. Dar nu poți să le tragi. Uite. De ce până acolo? Ok. Bun. Perfect. Bun, și acum știm că sunt mai multe canistre din alea de gaz sau ce-o fi alea. Ceva este acolo. Deci o să vin sus aici. Trai Batiang. Hai să mai și eu ăsta. Că... Bine. Behind Edmos. Cred că e și câte un item secundar pe lângă canistrele astea, nu? Am uitat să iau o canistră. E clar. Asta nu?
Uite. Left while him. Deci codul este craft flip side. Nu erau 3 iteme care trebuie să le cumperi cu asta? Enter. Mouse. Sensitive droid. Nu, stai. Am uitat greșit. Și shop tracker buy asta drona buy made of money. Nu. Deci hai să luăm boom și cu boom. Mă folosesc drona. Deci hai să vedem ce scrie la descrierile astea. Probably useful for finding stuff, I don't know. E tot petrolul. Da.
The soft relax put in place only contained them for so long. We really did try to make the warehouse obtainable, but unobtainable, but they found a way. What you've written in this code, the entire foundation, it can't be discovered, Ronald. They're banned for now, but not rightfully. Our time is running out. Îmi place că cineva dormea acolo. You're capable of this experience, Errol. Hey, we detected recipe from your user and have decided to restrict your access within the game. Appeals will open soon, so if you like to object this action to your account, you will have the ability to do so eventually. Thanks. Hey, Ade. Mamă, și ce poți să fac toată harta? Dar mai sunt atâtea iteme în care nu le-am folosit deloc. Nu mai mă lasă, what? Nu mai mă lasă înăuntru. Bă! Și m-a dat afară. Well... Dacă am a fost cu episodul de astăzi, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe subscribe. Ca să fiți la și pe clopă, ca să fiți la de câte ce postez. Ne vedem data viitoare la un episod. Acum duc să mă culc. Pa, pa!